Stai să mă uit că s-ar putea să fii fundată acum când ridicai. M-am gândit că se înfundă vreuna acum când ridicai. Are cum. Așa, dai mai încoac, mai în spate. Și o iei pe marginea aia, tot pe marginea aia și că mă ușor. Dai mai în spate, mai în spate. Și o iei chiar pe lângă marginea ta. Dacă credeți, uite ca rugii.
Ce? Las că pune o grapa. Ce trăcăre de să sucește? E prinsă undeva aici, așa. Aici e prinsă. Hai! Să făi din față. Aia vreau să fac. Dă-te la o parte. Asta aproape nu mai are deloc. Aia are mai mult. Aia e mai mare. E mai mare, aia e mic. E mai mare, să băgă la o băs de... Ia stai, mai băgăm din asta. Păi? Sau lasă, o băgăm. Băgăm mâine. Ca lumea, ai grijă de el de tare. Eu fac treaba imediat. Se nu poveste. Tirat pe ea, să poteam gata. Nu loveam. Păi da, înainte când aveam stopurile de alea, acum nu. O ridicam la maxi și nu loveau. Să stinsă focul. Mai vine un pic de curent.
chemat și doctorul. E mare lata aia, băgară mă ia. Voi stați de aia de-ai mari cu unul de-al mic. Bă, băgarăm unul de al mare și doi de mici. Voi băgeau pe la al mare meu. Aia știu. Voi de-ai mari. Face lumina e și în cabină. Fac la lumină desface și în cabină. Ia vezi, frâna urmai. Ce? Dă-i de liber. Ce girofarul? Și girofarul. Dai că e liber. Dă-i a 5-a. Uite cum se vede girofarul. Cum se vede girofarul în tomă. Da, gata, duci pe aia, pe uite, ia uite la tomă.